binecuvântat să fie Dumnezeu. Iubiți frați, iubiți surori, nu știu dacă avem și prieteni, dar mulțumim Domnului că suntem împreună în locul de închinare. Pentru noi trebuie să fie o prioritate lucrul acesta. Fie că suntem în casa lui Dumnezeu, fie că suntem acasă. Treaba noastră și prioritatea noastră trebuie să fie aceea de a-L onora și a-L binecuvânta pe Dumnezeu. Fiecare zi din viața noastră și în fiecare moment eu trebuie să fiu preocupat ca prin trăirea mea, prin atitudinea mea, prin viața mea, prin ceea ce eu fac, Dumnezeu să-și primească gloria și slava, pentru că El merită. Și apoi dacă în biserică, sau la biserică, sau în programul de biserică, vor fi lucruri care îmi vor plăcea mie sau nu îmi vor plăcea. Că de foarte multe ori venim la casa Domnului și cu multe lucruri suntem împăcați, cu altele nu suntem împăcați. Venim din zone diferite, din medii diferite, din biserici diferite, am crescut diferit. Și de foarte multe ori, stând împreună, sunt lucruri care ne plac și lucruri care nu ne plac. Să știți, astea sunt pe locul al doilea. Ceea ce trebuie să căutăm în casa Domnului și așa cum am spus, în fiecare zi și moment din viața noastră, este ca prin trăirea noastră, prin jertfa pe care o aducem aici, sau în modul în care stăm în adunare, în rugăciunea pe care trebuie să aduc în Duh pentru cel care slujește în față, Dumnezeu să-și primească gloria. Amin. Aș vrea și în această dimineață, în locul acesta, să-și primească Dumnezeu toată slava și toată cinstea. De aceea am venit în locul acesta și sper, nădăjduiesc, ca fiecare din cei care suntem în această zi, în locul ăsta, asta să fie dorința noastră. Doamne, în modul în care eu stau aici, vreau să primești gloria. Amin. Pentru că Dumnezeu merită să fie onorat, iubiți ascultători. Dumnezeu merită să fie binecuvântat și de aceea suntem aici în locul acesta și aș vrea, ori de câte ori venim la casa Domnului, să luăm lucrul ăsta ca o prioritate. De foarte multe ori venim aici și suntem dezamăgiți. Venim aici și suntem umpluți cu tot felul de lucruri, alergând în lumea aceasta și văzând multe, auzind multe știri, ne confruntăm cu multe lucruri. Și venim de foarte multe ori în casa lui Dumnezeu împodorați de durere, de probleme, de nevoi. Și stăm de multe ori ca niște pipirici în locul acesta, strânși acolo și ne gândim la lucrurile care sunt afară și nerezolvate. La problemele pe care le avem în familie, la cearca pe care am lăsat-o, la ușa pe care am trântit-o și venim la casa Domnului și ne gândim la lucrurile acestea. Când stăm în casa lui Dumnezeu, ori de câte ori venim aici, să căutăm ca Dumnezeu să-și primească gloria. Să căutăm ca Dumnezeu să-și primească slavă. Suntem aici și mulți nu slujim în față, dar acolo unde suntem, pe un scaun, trebuie să ne rugăm în continuu. Trebuie să mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat putere să venim în locul acesta, chiar dacă am întârziat. Dumnezeu ne-a ajutat și ne-a binecuvântat să fim aici când, într-o zi ca aceasta, 10.000 de oameni nu s-au mai ridicat din pat, pentru că au trecut în cele veșnice. Noi încă suntem în viață. Avem atât de multe motive pentru care merită să-i mulțumim lui Dumnezeu și merită să-L onorăm pe Dumnezeu. Haideți să ne străduim să facem lucrul acesta. Și apoi, așa cum am zis, dacă o să-mi placă cum a predicat Mircea de Teșan sau nu o să-mi placă, asta nu e așa de important. Dacă mi-a plăcut cum a cântat fratele Dănuț sau nu mi-a plăcut, asta nu mai contează așa de mult. Dacă mi-a plăcut cum a cântat copii sau nu mi-a plăcut, asta nu mai este important. Ceea ce este important este ca Dumnezeu să-și primească gloria, slava în vecii vecilor. Doamne, ajută-ne așa să trăim, așa să fim în fiecare moment din viața noastră. Și Dumnezeu primește cop de milă și îndurare spre noi și ne binecuvintează. Harul Domnului să fie peste noi în această dimineață și pentru tot restul vieții noastre. Amin? Amin. Harul Domnului să fie peste noi pentru tot restul vieții noastre. Amin. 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 Vrem și ne bucurăm când suntem binecuvântați. Așa cum avea și Paul, Psalmul 67 citit. Domnul să facă să lumineze peste noi fața Lui și să se îndure de noi. Și ne place când vorbim de binecuvântare personală. Și apoi să lumineze binecuvântarea Lui și El să fie cu noi. Și ne place când vorbim de binecuvântare personală. Dar vedeți, psalmul acela, 67, este un psalm care vorbește despre lucrarea noastră și chemarea noastră. De ce să ne binecuvinteze Dumnezeu? Știți de ce ne binecuvintează Dumnezeu? Pentru ca noi să fim o binecuvântare pentru alții. Așa se spunea în psalmul 67 cei care au fost atenți. Dumnezeu să ne binecuvinteze pentru ca noi să binecuvântăm. Pentru ca toate popoarele pământului să fie binecuvântate. Așa spune acolo. Dumnezeu își binecuvântă poporul său și ne binecuvintează pe noi. Știți de ce? Nu ca să ne mândrim cu lucrul acesta. Nu ca să ne batem cu pumnul în piept și să spunem slavă Domnului că noi suntem binecuvântați.
Nu ca să ne închidem într-o biserică, oricare ar fi ea. Nu. Ci pentru ca noi, la rândul nostru, să oferim binecuvântare tuturor neamurilor. Pentru că Ioan 3:16, versetul de aur al Scripturii spune: atât de mult a iubit Dumnezeu penticostalii. Nu? Baptiști. Așa spune acolo. Nu. Nu menționează de culoare religioasă, ci atât de mult a iubit Dumnezeu lumea sau toate popoarele, încât a dat. Domnul Iisus Hristos a venit pentru noi toți, pentru toți oamenii. Și Dumnezeu pe noi ne-a binecuvântat și suntem copiii Lui. Am descoperit slava Lui. S-a îndurat într-o zi Dumnezeu și ne-a întins o mână și a spus: Mircea, vino și urmează-mă. Și puneți numele tău acolo, oricare ar fi el. Vino și urmează-mă. De-aia Dumnezeu harul acesta să-L descoperim pe El. Nu pentru că am fost noi mai buni, nu pentru că am fost noi mai special, nu pentru că te-a văzut Dumnezeu pe tine mai capabil, nu. Ci datorită harului Său, datorită dragostei Lui, Dumnezeu s-a îndurat de mine și de dumneata. Lucrul acesta nu mă poate face să stau liniștit. Și pe dumneata nu trebuie să te facă să stai liniștit, spunând: gata, m-am botezat, m-am întors la Dumnezeu, de acum încolo stau liniștit că atunci când va veni Dumnezeu eu sunt mântuit. Voi merge acolo sus unde El a pregătit totul. Nu. Dumnezeu nu de aceea te-a mântuit. Dumnezeu te-a mântuit ca tu să fii o binecuvântare și să tragi și pe alții după tine, în locul unde ești, acolo unde Dumnezeu te-a așezat, în țara în care Dumnezeu te-a așezat, în contextul în care Dumnezeu te-a așezat, printre colegii tăi, de școală, de facultate, de muncă, acolo unde ești, în familia ta, printre membrii familiei tale. Dumnezeu te pune o lumină și o sare. Vrea ca Dumnezeu să ne ajute să înțelegem lucrurile acestea. Amin. Dar nu ăsta este subiectul pentru care am venit în această zi. De fapt, n-am venit aici ca să aduc un subiect de predică. Mă bucur pentru că suntem împreună și am posibilitatea aceasta să slujesc. Am reușit în final să ajungem și la biserica dumneavoastră, chiar dacă mi-am mai propus de vreo 2 ori. S-au mai anulat lucrurile, s-au mai schimbat lucrurile, însă fratele Dănuț este foarte insistent. Și mulțumesc Domnului pentru el și pentru lucrarea pe care o face. Trebuie ca oamenii aceștia să fie apreciați și binecuvântați. Pentru că sunt oameni care se pun în spărtură și trag. Și atunci când tragi nu este ușor. Și cine știe cum este să tragă, nu este ușor. Jugul este greu. Continuăm să ne rugăm pentru astfel de oameni, ca Dumnezeu să-i binecuvinteze și să rămână lângă ei. Amin? Amin. Doamne ajută la lucrul acesta. Mă bucur deci să fiu împreună cu dumneavoastră în această dimineață. Mă bucur să pot să vă slujesc. Dar mai mult mă bucur pentru că pot să-L slujesc pe Dumnezeu. De fapt, dacă asta nu este ceea ce mă motivează în slujirea pe care eu o fac, atunci nu mă motivează nimic. Mai ales pentru subiectul pe care l-am ales pentru această dimineață. Un subiect care vorbește despre materialism. Dacă aș vrea să fiu popular și aș vrea să mă cheme cineva într-o altă biserică, n-aș vorbi niciodată despre subiectul acesta. Pentru că de multe ori atunci când vorbești despre subiectele sensibile, oamenii nu te privesc cu ochi buni. Oarecum, ce ai tu cu mine dacă mie îmi place să fiu așa? Ce ai tu cu mine dacă mie îmi place să-mi trăiesc viața cum sunt eu? Eu n-am nimic cu nimeni. Eu ce vorbesc din partea lui Dumnezeu. Subiectul acesta este un subiect din care n-am mai predicat niciodată. Dar atunci când am vorbit cu fratele Dănuț, mi-a spus: măi, nu alegeți un subiect, spune despre ce vrei să predic. Și fără să gândesc prea mult, a spus: uite, m-aș zice să vorbesc despre creștini și materialism, tentația care este foarte actuală în ziua de astăzi. Și nu este numai asta. Dacă ar fi să alegem subiecte, sunt atât de multe subiecte de actualitate și lucruri care ar trebui spuse, vorbite, lucruri pe care Biblia le aduce și le condamnă. Și noi trebuie să învățăm din lucrurile acestea. Nu am venit aici ca să vă învăț, frați și surori. Am venit aici să învățăm împreună despre ceea ce Biblia aduce ca importanță, despre ceea ce Cuvântul lui Dumnezeu condamnă. Noi trebuie să fim oameni care am pornit pe calea aceasta pe care Domnul Iisus Hristos a deschis-o la cruce și a trasat-o înaintea noastră. Noi numim calea pocăinței. Și pe calea aceasta noi trebuie să călcăm drept. Noi nu trebuie să privim nici în stânga, nici în dreapta, ci trebuie să fim focalizați. La cine? La Domnul Iisus Hristos. Evrei 12:2 este salutul pe care biserica în care eu slujesc îl trimite ori de câte ori mergem în slujire în alte biserici. Știți ce spune acolo Cuvântul lui Dumnezeu? Este o provocare. Să ne uităm țintă la căpetenia și la desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus. Care pentru bucuria pe care i-a fost pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea, dar acum șade la dreapta scaunului de domnia lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui.
Ne bucurăm pentru Domnul Iisus Hristos. Ne bucurăm pentru jertfa pe care El a deschis-o înaintea noastră. Dar noi trebuie să fim focalizați pe Domnul Iisus Hristos, pe calea aceasta pe care am pornit. Și de multe ori, trăind în lumea aceasta, vin tot felul de tentații, vin tot felul de ispite. Știți de ce? Pentru că de multe ori, chiar dacă am încheiat un botez în apa, am încheiat un legământ cu Dumnezeu în apa botezului, noi n-am fost născuți din nou și trăim ca oameni născuți din nou. De foarte multe ori, chiar dacă am avut o experiență și am simțit prezența Domnului cu noi și peste noi, am fost oameni care am fost motivați să-L alegem pe Domnul Iisus Hristos, dar am făcut lucrul acesta și ne bucurăm. Ei, pocăința nu este o transformare dintr-una, ci este un proces, frați și surori. L-am ales pe Domnul Iisus Hristos. De aceea de multe ori spunem oamenilor că mulți vin și ne spun atunci când îi chemăm la biserică, eu nu vin la biserică pentru că trebuie să mă las de asta, trebuie să mă las de cutare, trebuie să mă las de cutare. Și de multe ori noi le spunem ca slujitori și ca prieteni, așa cum suntem în casa Domnului. Auzi, vină tu la Domnul și Domnul te va ajuta să te lași de toate astea, nu-i așa? Așa este. Asta este realitatea. De aceea pocăința nu este o cale pe care merg doar aia sfinți luminați care au lăsat toate lucrurile deoparte. Ci noi continuăm să mergem pe calea aceasta și este un proces. Și astăzi am încheiat un legământ cu Domnul la apa botezului. Și mâine vedem că avem tentația să mai luăm sticla, sau să mai luăm o țigară, sau să mai luăm altceva. Și spunem, nu, eu trebuie să mă pochez. Și când văd lucrul acesta, mă întorc la Scriptură, sau mă duc la oameni cu care pot să am o părtășie, sau alerg după voia lui Dumnezeu, sau stau în părtășie cu alți oameni, caut voia lui Dumnezeu. Și în fiecare zi, eu trebuie să mă dedic lui Dumnezeu. Și nu e ușor. Nu e ușor. Pocăința, cine spune că este ușoară, nu trăiește cum trebuie. Pocăința este o cale grea, în care în fiecare zi, așa cum spunea Pavel, apostolul, eu trebuie să-mi jertfesc eul. În fiecare zi trebuie să spun eul să fie pus deoparte și Pavel vine și spune, în fiecare zi eu caut să fac binele. Dar ce se întâmplă? Răul stă legat de mine. Și eu vreau să fac pasul ăsta și spune, este un pas în spate. Și întotdeauna șoptește, auzi, dar du-te și pe acolo. Dar vezi cum e și aia. Dar vezi și gustă și din cealaltă. Și nu e ușoară pocăința. Pentru cei care vor să o trăiască corect, pentru cei care vor să o trăiască așa cum spune Sfânta Scriptură, pocăința nu este o cale ușoară. Dar ceea ce știm este că această cale strâmtă și dreaptă este o cale adevărată. Și cei care reușesc să meargă pe această cale vor avea parte de un sfârșit etern împreună cu Domnul Iisus Hristos. Este promisiunea, preiubiți frați și preiubite surori, pe care Domnul Iisus Hristos a făcut-o ucenicilor săi. Atunci când urma să se despartă de ei, urma să fie dat la moarte, le-a spus lucrul acesta. Atunci când s-a înălțat la cer, de asemenea le-a spus, eu mă duc ca să vă pregătesc un loc. Și ce a mai spus Domnul Iisus Hristos? După ce mă voi duce, eu mă voi întoarce. Dar de ce se întoarce Domnul Iisus Hristos? Spune acolo cuvântul, ca să vă iau cu mine. Pentru că acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Asta este promisiunea pe care a făcut-o Domnul Iisus Hristos. Și trăim vremuri. Vremuri în care așteptăm să vină Domnul Iisus Hristos. Mai crezi în lucrul acesta? Mai crezi că Domnul Iisus Hristos va reveni? Mai crezi că ești pregătit pentru că atunci când El va reveni să te răpească la cer? Pentru că noi credem într-o răpire. Noi credem că va veni Domnul Iisus Hristos pe nor și biserica Lui, mireasa, aleasă, va fi răpită la cer. Mai crezi în lucrul acesta? Pentru că dacă nu, n-ar trebui să pleci din locul acesta fără să ai siguranța aceasta care trebuie să fie în viața dumitale. Siguranța că dacă ar fi să vină Domnul Iisus Hristos acum, tu știi unde mergi. Trebuie să avem această siguranță. Cu asta trebuie să trăim. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute să descoperim lucrul acesta. Și în fiecare zi, în fiecare moment din viața noastră, să fim pregătiți. Dacă noi creștini, pocăiți, penticostali, baptiști, cum vreți dumneavoastră să vă numiți, dacă noi am avea întotdeauna în viața noastră această siguranță, credeți-mă, și trăirea noastră ar fi alta. Din nefericire, mulți dintre noi nu mai avem această siguranță. Mulți dintre noi, dacă ar fi să vorbim clar, ne îndoim când vorbim despre eternitate, despre revenirea Domnului. Și dacă v-aș fi să vă întreb, mai crezi în lucrul acesta? Crezi că tu ești un om mântuit? Nu știu câți din locul acesta am avea siguranța că dacă ar fi să vină Domnul Iisus Hristos la noapte,
noi suntem gata, noi suntem acolo, noi suntem pregătiți. Uitându-ne la viața noastră. Pentru că știți ce este important? În fiecare moment, noi trebuie să ne verificăm starea. În fiecare moment, noi trebuie să ne verificăm viața și nu verificăm după ce spune fratele Mircea de la Armon, sau după ce predică fratele Dănuț sau altcineva, sau după care este părerea pe care o are fratele sau sora. Nu după asta ne verificăm starea, ci după ceea ce ne spune Cuvântul lui Dumnezeu. Așa ne verificăm starea și așa ne verificăm relația cu Domnul Iisus Hristos. Ei, în conformitate cu voia lui Dumnezeu, noi trebuie să fim siguri că în fiecare moment din viața noastră noi suntem pregătiți și așa cum El așteaptă să fim. Suntem astfel de oameni. Doamne, ajută-ne pe toți așa să fim. Pentru că aș vrea ca niciunul din cei care suntem prezenți aici, la sunetul trâmbiței, să nu fie lăsat aici jos, ci să se ridice împreună cu mireasa, cu aleasa Domnului Iisus Hristos. O, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Cita fratele Dănuț din Isaia de la capitolul 40. Și mă gândeam la lucrul acesta și de-aia v-am spus lucrurile acestea. Pentru că este vorba acolo la versetul 31 despre cei care se încred în Domnul. Cei care se încred în Domnul nu sunt oameni care stau liniștiți și spun ce-a fi, a fi. Cei care se încred în Dumnezeu, spune aici cuvântul, ei își înnoiesc puterea. Adică dacă Dumnezeu mi-a dat harul să mă întorc la El, să-L văd pe El, să-L descoper pe El, nu stau liniștit. Și eu sunt preocupat să-mi reînnoiesc puterea. Nu puterea asta fizică, că nu mă duc la sală ca să-mi reînnoiesc puterea. Nu despre asta este vorba. Ci puterea spirituală în raport cu relația pe care eu trebuie să o am cu Domnul Iisus Hristos. În fiecare zi eu îmi reînnoiesc puterea. Apoi vine cuvântul Domnului și spune, cei care se încred în Domnul, ei zboară ca vulturii. Aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. În Psalmul 103 se reia acest pasaj și ascultați ce spune aici David. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Și mi-a venit în minte lucrurile acestea atunci când fratele Dănuț cita din Isaia de la capitolul 40. Am stat și m-am gândit că există o specie de vulturi care exact lucrul acesta îl fac. Este dovedit faptul că atunci când ajung să îmbătrânească specia asta de vulturi, ajung să nu mai poate să fie așa în înaltul cerului, să zboare așa cum ar trebui, își așteaptă moartea. Ce se întâmplă? Specia asta de vulturi, atunci când simt că se apropie finalul, că se apropie despărțirea, merg pe cele mai înalte vârfuri ale stâncilor, acolo unde curge o cascadă. Și știți ce încep să facă? Încep să își smulgă cu ciocul toată blana, toate penele de pe ei. Și apoi, după ce și-au smuls toate penele de pe ei, cu ciocul își smulg ghearele. Și ultima dată, după ce au făcut lucrul ăsta, încep și îți lovesc ciocul de stâncă. Este un ghimp prin care trec vulturile aceștia. Și apoi, în fiecare dimineață, după ce s-au dezgolit de pene, de gheare, de cioc, se pun sub apa rece a cascadei. În fiecare dimineață. Este uimitor lucrul acesta. Cu familia asta de vulturi. În fiecare dimineață se pun sub apa rece a cascadei. Și apoi, iarăși este acolo și se repete procesul ăsta în fiecare zi. Până la un moment dat, este dovedit științific lucrul ăsta. La un moment dat încep să crească din nou ghearele. Începe să crească din nou ciocul. Începe să crească din nou penajul pe ei. Și apoi, dintr-o dată, își iau iarăși zborul. Și au întinerit. De aceea vine cuvântul Domnului. Cât de multe ori m-am gândit, dar cum să întinerești ca vulturul? Și vulturul se apropie de final ca orice specie, ca orice animal sau om de pe fața pământului și la un moment dat moare. Dar există specia asta de vulturi care exact lucrul ăsta îl fac. Întineresc. Își smulg tot ceea ce este vechi și se întorc sau se duc spre ceea ce este nou. Ei, procesul acesta nu este un proces simplu. Nu este ușor, ci este un proces dureros, frați și surori. Există momente în viața noastră când noi ar trebui să facem exact lucrul acesta. Există momente în care trebuie să ne răstignim eul, să ne verificăm starea în oglinda Scripturii. Și dacă găsim că nu suntem bine pe calea asta, mai bine să intrăm la un proces dureros. Dar să știm că chiar dacă va fi să ne doară pe pământul ăsta, avem siguranța că atunci când vom fi în cer, vom mulțumi lui Dumnezeu și vom fi, spune Scriptura, pururea cu El. Dar mai bine să suferim prigoană, luptă și greutățile acestei lumi, decât să trăim în compromis. Decât să trăim în lucruri ușuratice.
decât să nu ne răstignim eul care în fiecare zi cere și spune, dăm și aia, dăm și aia. Și ce eul cere? Pentru că astăzi cel mai mare Dumnezeu nu este altul decât eul. Cel mai mare Dumnezeu al veacului acestea este eul personal. Și eu spun, eu vreau, mie îmi place, eu mi-am făcut, eu cu mâinile mele, eu cred asta, eul este peste tot. Eul este cel care spune, Mircea, ia, că e frumoasă la vedere. Mircea, apucă lucrul acela, că e bun, că e plăcut. Mircea, ia du-te și pe acolo să vezi ce trăiesc oamenii ăștia. Sau ia gustă și timp cu tare lucru. Eul cere. Și noi, ca și copii ai lui Dumnezeu, trebuie, frați și surori, în fiecare moment din viața noastră să ne verificăm starea, ca nu cumva, dacă va suna trâmbița, atunci când nu ne așteptăm, că oricum atunci va suna, când nu ne așteptăm, să nu fim pregătiți. Și să vină momentul acela în care mulți oameni care vor rămâne aici, vă părea rău, despre faptul că au auzit, că au știut, dar nu și-au pus viața în rânduială. Să știți, ziua aceea a răpirii va fi o zi cu mare păreri de rău. Mari păreri de rău. Mulți oameni vor fi cu regrete extraordinare. Mulți vor fi cu bucurii. Și eu mă pun la aia care vor fi cu bucurii, pentru că eu cred. La ora actuală, dacă ar veni Domnul, eu cred asta. Eu știu unde mă duc. Dar vor fi mulți cu mari regrete care vor spune, am știut, s-a predicat. În ziua aceea, în data cu care am fost în biserică, s-a vorbit despre asta, am auzit la radio, am văzut la televizor, că acum peste tot este cuvântul Domnului. Deschizi televizorul și ai canale creștine, deschizi radio și ai canal creștin. Este cuvânt predicat, auzit, cântări, slavă Domnului peste tot. Numai să dorească omul să se apropie de Dumnezeu. Problema este că așa de mult s-a obișnuit omul cu cuvântul lui Dumnezeu, încât spune, nu mai am chef, nu mai am tragere, nu mai am dorință. Și astăzi în lumea întreagă sunt oameni care flămânzesc după cuvântul lui Dumnezeu. Și nu merge nimeni să le ducă. Și alții s-au săturat. Alții au biserici mari și frumoase și sunt goale, pentru că s-au săturat să le spună alții cum trebuie să trăiască pocăința. Doamne, ajută-ne noi să nu ajungem acolo. De aceea astăzi am ales să vorbesc despre materialism și cred că nu este alegerea mea. Creștinul și tentația materialismului este tema pe care cred că Duhul Sfânt a ales-o pentru noi și asta nu spun pentru că eu cred că este o problemă generală în biserica dumneavoastră. Dar suntem unii care ne-am confruntat, eu mă pun acolo, cu partea asta și sunt unii care continuă continuați să vă confruntați cu tema aceasta a materialismului. Și este ceva ce nu este în conformitate cu voința Scripturii și cu dorința Domnului Iisus Hristos. Noi, ca și copii ai lui Dumnezeu, îi bine să cunoaștem și este bine să cunoaștem lucrurile acestea, chiar dacă nu suntem în ele. Chiar dacă nu ne regăsim că ne confruntăm cu așa ceva. Dar este bine să cunoaștem aceste lucruri, ca nu cumva să pună stăpânire pe noi. Mai bine să cunoaștem și să nu călcăm pe acolo, decât să ajungem acolo și să spunem, n-am știut niciodată că asta este o problemă. Și mai ales că tentația aceasta a materialismului este cea care ne înfășoară, ca și altele de altfel, foarte ușor, așa cum spune în Evrei 13, este ca o tentație așa ușoară, ca și o caracatiță, care ne înfășoară așa de lesne. Ne înfășoară și dintr-o dată te trezești că nu mai poți să scapi. Ei, am ales să vorbesc despre lucrul acesta pentru că trăim o vreme de pace, o vreme de binecuvântare. Din 1945, când s-a terminat al doilea război mondial, noi avem 72 de ani de pace. Niciodată în istoria lumii Europa nu mai a experimentat atâta pace. Și ne bucurăm de lucrul acesta, dar este o sabie cu două tăișuri. Odată cu pacea a venit și binecuvântarea, spunem noi în ghilimele. A venit și creșterea aceasta a binecuvântării, a bunurilor materiale. Și noi spunem, slavă Domnului, că suntem binecuvântați. Este binecuvântare. Oriunde te întorci, vezi oameni care sunt binecuvântați. Și o pun în ghilimele, atenție. Pentru că este belșug de binecuvântare. Este belșug. Ai de muncă, ai bani, ai posibilitățile acestea. Niciodată în Europa nu s-a experimentat așa ceva. Tot timpul a fost criză. Tot timpul a fost nevoie. Tot timpul ar trebui să fie exodul în anumite țări și alergări între alte țări, ca să-și găsească oamenii ceva mai bun. Așa cum, probabil, cei mai mulți dintre dumneavoastră de aceea vă găsiți aici. Pentru că n-ați avut o condiție foarte bună în țară, ați spus, mă duc într-o altă țară. Pentru că vreau să-mi găsesc o condiție mai bună. Vreau să ofer un viitor mai strălucit copiilor mei. Dacă eu n-am avut, măcar copiii mei să aibă. Și este ceva normal.
prin trăirea ta, prin atitudinea ta, prin ceea ce muncești în lumea aceasta, să oferi o condiție mai bună copiilor tăi. Este normal. Așa trebuie să fie. Dar, vedeți, odată cu bunăstarea asta materială, a venit și o problemă. Problema este că odată cu bunăstarea materială s-a înmulțit și fără de legea, frați și surori. Noi am prins câteva etape, și eu, mai cu seamă, chiar dacă nu sunt foarte în vârstă, am prins câteva etape de tranziție în țara noastră, în România. De la comunismul pe care l-am avut și mulți dintre cei care sunteți aici, ați trecut de acolo. Știți ce a însemnat comunismul, știți ce a însemnat pentru noi creștinii, dacă ați fost creștini în vremea aceea. Știm cum a fost. După comunism, am fost ca și cum niște câini au scăpat din zgardă. Așa am fost noi după comunism. Am scăpat din zgardă și fiecare, ce facem, cum facem, unde mergem, cum trăim, fiecare a fost așa, dintr-o dată luminați. Am scăpat de ceva și ne-am lovit de altceva. Și acum trebuie să vedem cum facem. Ei, au fost momente în țara noastră când a fost, așa cum am spus, exodul ăsta, când și eu îmi amintesc că eram undeva pe clasa a 11-a, când m-am dus acasă și am spus tatălui meu, tată, eu gata, eu renunț la școală și mă duc. Păi eu mers vărul meu, mers cu tare, o mers ăla din clasa mea, tot s-o dus. Mai venea câte unul de dincolo, din Germania, din Spania, din Austria, cu câte o mașină și noi, ca pipirichii, stăteam acolo în școală, nu-i ăștia are bani, mă că s-au prins ceva de muncă și noi stăm aici, fără niciun viitor. Ne gândeam noi în mintea noastră de tineri, păi ce o să facem când terminăm? Și mai auzeam de unul că o terminat, și altul o facultate, și altul două facultăți, în țara românească și nimic nu s-a întâmplat. Și a ajuns vânzător la magazin și a spus, băi, dar pentru ce atâta școală? Hai să mergem și noi să ne căutăm un viitor. Și m-am dus acasă, hotărât și am spus, uite, asta vreau să fac. Eu renunț la școală și mă duc. A fost decizia pe care am luat-o. Nu m-am dus. Nu m-am dus, n-am plecat. M-am convins până la urmă, tata, să nu fac lucrul ăsta, dar foarte mulți în perioada aceea au avut parte de exodul ăsta. Și a fost o perioadă, spun eu, grea pentru România. Dar în urmă cu mai mulți ani, după perioada asta a exodului, a fost o vreme în care au început să se găsească de lucru. Și îmi amintesc și acum, se mai întâlneau tinerii și, măi, dar tu ce lucri? Măi, dar tu cum lucri? Măi, dar cum e la tine? Pentru că au început să vină firmele din exterior și să aducă de lucru. Ei, oameni buni, acum de vreo 3 ani am observat altceva. Acum când se întâlnesc tinerii, nu mai se întreabă tu cum lucri, tu ce lucri, tu ce salarii, nu. Știți ce se întreabă mai nou? Și asta am sesizat-o. De unde mergi în concediu? Asta am sesizat în România. În trecut a venit în Iov la capitolul 1, versetul 6, atunci când spune că s-a adunat și a chemat Dumnezeu, a venit și Satan la întâlnirea respectivă. Și a vorbit Dumnezeu despre Iov, despre omul plăcut înaintea lui Dumnezeu. Și Satan i-a spus lui Dumnezeu, auzi, dacă este tot așa de plăcut cum spui tu, dacă crezi că este așa de bun și de curat și de sfânt, lasă-mă să mă ating un pic de avuțiile lui, lasă-mă să-i iau ce are. Și Dumnezeu i-a spus, nicio problemă, dar de viața lui să nu te atingi. Ei, ce cred eu acum că este o vreme inversă? Eu cred că Dumnezeu este acela care a permis lui Satan să lucreze cum vrea el. A permis asta, pentru că noi știm că Biblia ne spune că stăpânitorul veacului acestea nu este Dumnezeu, este Satan. El lucrează prin fii fără de legi pe pământul acesta. Noi suntem pe pământul lui. Chiar dacă a fost creat de Dumnezeu, El domnește pe acest pământ, Satan. Și El face ce vrea până în momentul în care Dumnezeu îl va distruge de tot. L-a distrus odată la cruce prin Iisus Hristos. I-a surpat autoritatea și domnia atunci când a trimis pe Iisus Hristos și a murit pentru noi la cruce. Și a lăsat împărăția lui Iisus Hristos să vină peste noi. Și o avem în inimile noastre, amin? Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Dar va veni o stare finală în care El spune Scriptura că va fi legat și apoi judecat și aruncat în iazul cu foc, care n-a fost făcut pentru oameni. Iazul cu foc n-a fost făcut pentru omul fără de legii și oamenii care nu urmează pe Dumnezeu, ci a fost făcut pentru diavol. Dar vor ajunge acolo cei care nu aleg să urmeze pe Dumnezeu. Ei, până în momentul acela, diavolul conduce lumea aceasta prin modul în care el vrea. Pe noi nu poate să ne conducă. Pe cei care au ales să-L slujească pe Dumnezeu și să-și predea viața prin sângele lui Hristos, lui Dumnezeu, nu poate să ne conducă. Dar încearcă, frați și surori. Și să știți că încearcă mai mult decât încearcă cu cei care sunt deja ai Lui. El nu o să meargă niciodată pe ei să-i deranjeze. Nu o să meargă niciodată în baruri, în discoteci, nu o să meargă niciodată printre cei care sunt cu droguri și așa mai departe. Că ea deja sunt câștigați pentru el. Ăia pot să stea liniștiți. O să meargă întotdeauna în biserici. O să meargă întotdeauna la credincioși. O să meargă întotdeauna în familiile noastre. O să bagă de râcă, discordie,
Nu cumva să ajungem să călcăm bine pe calea Domnului. Totdeauna va lupta împotriva noastră. Ei, este pământul lui. Și în vremea aceasta eu cred că diavolul nu mai lucrează ca pe vremea lui Iov. Lasă-mă să mă ating de tot și să iau. Eu cred că este o vreme în care diavolul vine și spune, lasă-mă să mă ating de ei, lasă-mă să le dau. Lasă-mă să le dau. Eu cred că așa lucrează diavolul. Pentru că am văzut că astăzi prigoană nu înseamnă să nu mai ai. Astăzi prigoană înseamnă să prea ai. Pentru că atunci când vine prea bunul acesta și prea multul, aud pe foarte mulți oameni și de multe ori m-am confruntat cu astfel de oameni. Nu în sensul de vorbe urâte, dar așa, de discuție. M-a binecuvântat Domnul. Mi-a dat o casă extraordinară, mi-a dat o mașină. M-a binecuvântat Domnul cu un loc de muncă și slavă Domnului. Că Dumnezeu îngăduie lucrurile acestea și suntem binecuvântați. Să nu uităm ce am spus la început. Nu suntem binecuvântați pentru a avea așa păstrat, ci suntem binecuvântați pentru a da mai departe, pentru a fi o binecuvântare. Asta este o lecție foarte importantă. Să nu uităm. Dar vine diavolul în momentul acesta și spune, îi las să aibă tot ce vrea. Le dau tot ce vor ei. Pentru că știm că în prigoana aceasta omul se depărtează de Dumnezeu. Frate, Domnul m-a binecuvântat cu mașina asta. Extraordinar. Pe când aveai mașină și cu vine cu autobuzul la biserică, ajungea la tine. Și acum nu te mai văd în biserică. Ce binecuvântare ți-a dat Dumnezeu. Uimitor. Este un cuvânt care nu trebuie folosit. De aceea v-am spus că l-am pus în ghilimele. Să fim foarte atenți ce înseamnă binecuvântare. Dumnezeu lasă peste noi har. Lasă peste noi binecuvântare, dar să nu încurcăm lucrurile. Dumnezeu binecuvintează pe omul care trăiește după voia Lui. Dumnezeu binecuvintează pe omul care stă sub autoritatea și sub credința lui Dumnezeu. Atunci vine binecuvântarea. Atunci suntem binecuvântați. Oamenii privesc la noi și spune, ăsta e un om binecuvântat. Dar de ce? Pentru că pe un om care are și nu dă niciodată în stânga și în dreapta, omul niciodată nu o să vină, mă, ăsta e un om binecuvântat. Nu. O să spună că ăsta e un om bogat. Și o să spună că e un om avar. Dar un om binecuvântat este omul care are, dar lasă să curgă prin el binecuvântare și la ceilalți. Așa cum Dumnezeu a spus lui Avram, în Geneza la capitolul 12. Te voi binecuvânta să fii o binecuvântare. Și toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în tine. Ei, gândește-te, frate și soră. Dumnezeu te-a binecuvântat? Este cu adevărat o binecuvântare ce este pentru dumneata și în viața dumitale? Sau cumva este un cârlic de-al diavolului care vrea să te tragă într-o altă stare? Să ne gândim foarte bine la lucrul acesta. Că așa de multe binecuvântări am auzit, așezate peste oamenii lui Dumnezeu, care n-au mai avut timp de slujire. Și văd asta. Chem pe câte un tânăr să se implice. Dar n-am timp, că atât am de lucru. Dar n-am timp, că uite ce lucrare am luat. Și pe câte un frate, și pe câte o soră. Și extraordinar ce binecuvântă Domnul. Extraordinar. Dumnezeu așa te binecuvântă de nu mai ai timp să-L slujești. De nu mai ai timp de casa Domnului. De nu mai ai timp să pui mâna pe un instrument. Nu mai ai timp să deschizi Scriptura. Păi frate, vin târziu de la muncă, că lucrăm mult. Și dacă stăm extra. Și aici, nu? Se plătește bine dacă stăm extra. Și dacă mai mergi și duminică, se dă dublu. Și extraordinar ce te binecuvânta Dumnezeu. Ei, oameni buni, frați și surori, să nu încurcăm lucrurile. Să nu încurcăm lucrurile, pentru că eu cred că materialismul este o tentație puternică. Și aș vrea să citesc un cuvânt din Sfânta Scriptură și apoi câteva lucruri, dacă mai îmi permite și timpul, câteva lucruri pe care vreau să le extrag de aici. Și mai cu seamă, aș vrea să vorbesc despre cum realizez eu, dumneata, tu, cum realizezi că ești un materialist. Și apoi aș vrea să ne gândim cum putem să ne ferim de starea asta de materialist. Pentru că am zis, nu sunt aici ca să vorbesc celor care sunt materialiști, ci cei care, motivul pentru care sunt aici este să știm cum să ne păzim, nu cumva să ajungem acolo. Asta aș vrea să învățăm în această dimineață. Și haideți să stăm și ridicați pe picioare, ca să ne mai și dezmorțim, să circule bine și sângele. Ascultați ce spune Cuvântul lui Dumnezeu la Luca, la capitolul 12. Voi începe cu versetul 13, citesc până la 21, chiar dacă voi aduce câteva versete și de la 22 în jos. Dar asta să o citim ca învățătură. Pilda bogatului căruia i-a rodit țară. Unul din mulțime a zis lui Iisus, învățătorule, spune fratelui meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Omul i-a răspuns Iisus, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Apoi le-a zis, vedeți și păziți-vă de orice fel de lăcomie de bani. Căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. Și le-a spus pilda aceasta.
Țarina unui om bogat rodise mult. Și el se gândea în sine și zicea, ce voi face? Fiindcă nu mai am loc unde să-mi strâng rodurile. Iată, a zis el, ce voi face? Îmi voi strica grenarele și voi zidi altele mai mari. Acolo voi strânge toate rodurile și toate bunătățile mele. Și voi zice, sufletului meu, suflete, acum ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani. Odihnește-te, mâncă, bea și veselește-te. Dar Dumnezeu i-a zis, nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va cere înapoi sufletul. Și lucrurile pe care le-ai pregătit, ale cui vor fi, tot așa, este și cu cel ce-și adună comori pentru el. Și nu se îmbogățește față de Dumnezeu. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Câți dintre dumneavoastră, dintre voi, ați avut prilejul ca în mijlocul unei discuții importante sau semnificative să fiți întrerupți de cineva cu o cu totul altă problemă? Câți ați avut posibilitatea să discutați sau să fiți într-un cer sau într-o părtășie și să începeți un subiect important? Și dintr-o dată cineva din grupul respectiv se spune, dar auzi, dar cum e cu aia, dar auzi, dar cum e cu aia, dar auzi, dar ce crezi? Câți ați avut posibilitatea asta să întâlniți astfel de oameni care întrerup și nu pot să termini subiectul? Eram odată în Bangladesh, Asia, undeva mai jos de Nepal, la nord-vest de India, acolo în Bangladesh. Și eram în Bangladesh, eram cu fratele nostru misionar pe care îl avem, eu slujesc și în cadrul Agenției Penticostale de Misiune Externă, mă ocup cu călătorile de termen scurt și răspund de toată zona de Asia cu cei aproximativ 25-26 acum de misionari pe care îi avem, români plecați în Asia. Și eram în Bangladesh cu fratele acesta, am strâns câțiva studenți pentru că el lucrează printre studenți în universități. Și după ce ne-am împrietenit, i-am pus așa în cerc și am început să discutăm diferite lucruri. Ce faceți, cum sunteți, de unde veniți, cu ce vă ocupați, ce studiați. Și apoi încet, încet să ajungem la lucrurile care ne intereseau pe noi să transmitem despre Dumnezeu, despre religie, de ce credem asta, de ce nu credem în islam așa cum credeau ei. Lucruri pe care puteam să le discutăm și să le dăm mai departe. Din dreapta, auzi, dar de unde ești? Și terminam subiectul, mă întorceam și spun despre, da, uite, sunt din România, dacă ai auzit de România, bineînțeles că eu am auzit că pe vremea lui Ceaușescu a avut relații foarte bune, Bangladeshul cu România, Ceaușescu o trimis mâncare, o trimis de la Fugire armament atunci când eu am avut războiul din 70 de liberare de sub India și tot așa. Și am început iar, hai să vă spun altceva. Și iar mă întrebă, dar auzi, dar cum e la voi? Am zis, extraordinar. Asta este contextul în care Domnul Iisus Hristos, de-aia vă spun asta, așează cuvântul ăsta despre bogatul care a rodit țara. De ce? Adică priviți ce face Domnul Iisus Hristos sau ce tratează Domnul Iisus Hristos. Uitați-vă la versetul 8, versetul 9 și 10. Cine se va lepăda de mine, de la capitolul 12, înaintea oamenilor, va fi lepădat și el înaintea îngerilor lui Dumnezeu. Și oricui va vorbi împotriva Fiului omului se va ierta. Dar oricine va huli împotriva Duhului Sfânt, nu îi se va ierta. Și Dumnezeu trata aspectul acesta prin Domnul Iisus Hristos al importanței de a-L sluji pe El. Atenția pe care o face este nu cumva să huliți împotriva Duhului Sfânt, adică să atribuiți lucrarea pe care Duhul Sfânt o face, să o atribuiți Satanei. Aveți grijă la lucrul acesta. Nimeni, oricine ar veni el, chiar un proroc de-ar intra în biserică, niciodată să nu îndrăzniți, că nu-i de la Domnul, dacă nu ai siguranța aceasta și a pus-o Dumnezeu în inima ta. Că s-ar putea să hulești împotriva Duhului Sfânt. Și spunea Domnul Iisus Hristos despre lucrurile acestea și, dintr-o dată, unul din mulțime îl deranjează. Dar cu ce îl deranjează? Cu subiectul ăsta. Spune la versetul pe care l-am citit, versetul 13, unul din mulțime a zis lui Iisus, învățătorule, spune fratelui meu să împarte cu mine moștenirea noastră. Adică, cu alte cuvinte, băi omule, tu nu vezi ce tratează Domnul Iisus Hristos, marele învățător aici? Tu vii să tratezi ceva ce este nesemnificativ, un lucru cu care se confruntă omenirea de când ea. Încă de la primii frați s-a confruntat cu lucrul acesta, de la Cain și Abel. Râcă între frați, mai ales lucrul moșteniri și cred că v-ați lovit de lucrurile astea. Cum au plecat părinții, cum frații, dacă lucrurile nu au fost bine așezate, au început să se cearte. Ba că mie nu lăsa vaca, ba că e calul meu, ba că nu, că asta e casa mea, ba că e mașina mea, ba că... Oamenii au început să se certe de la lucruri de nimic. Adică Domnul Iisus Hristos trata un lucru foarte important
legat de atitudinea noastră, de trăirea noastră, de modul în care trebuie să te raportezi la Dumnezeu și de ceea ce nu trebuie să faci în viața aceasta. Și unul din mulți era cu gândul în altă parte. Se gândea la partea lui. Frați și surori, ce vreau să spun aici? Materialism. Pentru că poate că unii credeți că materialismul e doar la care are sau avar. Nu. Materialismul este o concepție filozofică potrivit căreia materia este factorul prim, iar ceea ce derivă, adică conștiința, mai bine spus, este factorul derivat. Adică interes exagerat pentru lucrurile materiale. Ăsta este un materialist. Un om care are un interes exagerat pentru lucrurile materiale. Adică dacă ești în locul acesta și în timp ce probabil păstorul sau predicatorul vorbește despre dragoste, despre păcat, sau vorbește despre hulă împotriva Duhului Sfânt, sau vorbește despre minunile Domnului, sau despre cum să trăiești frumos, sau alt subiect pe care îl tratează de aici din față, mintea ta este tot la părticica ta, la afacerea ta, la banul tău, la contul bancar. Atunci tu ești un materialist. Un interes exagerat pentru lucrurile materiale. Chiar și atunci când se tratează probleme serioase, mintea să-ți fie tot acolo. Ești în biserică cu trupul, dar mintea de multe ori nu este aici. Se întâmplă asta. Am avut și ocazia să experimentez asta în biserică. Toți am avut ocazia, nu? Experimentăm de multe ori astfel de lucruri. Pentru că mintea asta nu poate să oprească nimeni. Se duce în stânga și în dreapta, călătorește în toată lumea. Și stăm în biserică și dacă nu prea ne place subiectul care se tratează, începem să ne gândim la altceva. Ei, dar dacă mintea ta este în direcția materialistă, adică la părticica ta, la avuția aia mică pe care o ai sau mare, la mașina ta care a fost zgâriată și vai că trebuie să consumi o grămadă din bani să rectifici zgârietura, sau casa când ți s-a stricat caloriferul și acum trebuie să-l chem pe instalator și ăsta e 200 de euro când îți vine și te gândești la lucrurile astea. O grijă exagerată pentru lucrurile materiale. Materialistul nu e un om care are mulți bani. Ăsta din mulțime care o întrebat și care a avut discuția asta, o adus-o înaintea Domnului Iisus Hristos, nu era un om care avea bani, ci era un om care era deranjat, că nu are. Asta a fost problema. Ești materialist dacă ai bani și ești materialist dacă nu ai bani. Adică poți fi materialist dacă ai bani și poți fi materialist dacă nu ai bani. Este atitudinea pe care tu poți să o ai față de lucrurile materiale. Foarte important lucrul acesta. Biblia condamnă materialismul. Pentru că așează în fața relației cu Iisus Hristos lucrurile materiale. De ce condamnă Biblia asta? De fapt, orice lucru pe care îl așez mai sus decât relația mea personală cu Iisus Hristos este despărțit de Dumnezeu. Eu nimic nu trebuie să pun înaintea relației mele cu Dumnezeu. Eu trebuie să am o relație personală cu Domnul Iisus Hristos. Creștinismul, frați și surori, ne cheamă la așa ceva. Creștinismul nu ne cheamă la o doctrină. Creștinismul nu ne cheamă la o religie, la o biserică. Nu ne cheamă la așa ceva. Alte religii cheamă oamenii, budismul, hinduismul, taoismul, islamul și așa mai departe, marile religii ale lumii, sau tribale, sau cum vreți dumneavoastră să le numiți. Îi cheamă pe oameni la un set de reguli. Și omul, ca să adere la cultarea respectivă sau respectivă religie, trebuie să știe, băi, în islam avem 5 stâlpi mari, ăștia trebuie respectați. În budism avem cei 7 pași mari al lui Buddha. În taoism, așa mai departe. Și în hinduism avem 2-3 regine mari. Kali și următoarea, care e cea mai importantă zeitate din hinduism. Și apoi mai avem 330 de milioane de zei, că așa au hindușii, la care se închină. Și fiecare familie are setul ei de Dumnezeu. Ei, dar creștinismul nu e așa. Creștinismul nu ne cheamă la o religie. Creștinismul nu ne cheamă la o doctrină. Creștinismul, spre deosebire de toate religiile din lumea aceasta, te cheamă la o relație. La relația cu Domnul Iisus Hristos. În momentul în care relația aceasta este știrbită și a intervenit ceva în relația aceasta cu Domnul Iisus Hristos, fie ea materialism, fie ea chiar familie, fie ea chiar soție sau soț, fie ea orice ar fi din lumea aceasta. Pentru că de multe ori, spunem lucrul acesta, este important. E foarte importantă familia. Dar familia nu intervine în relația mea cu Domnul Iisus Hristos. Dragostea mea din tâi trebuie să fie Iisus Hristos. Familia este prima mea slujire. Și acolo trebuie să-mi investesc tot timpul meu, pentru că eu știu, familia este foarte importantă. Dumnezeu, după ce a creat toate lucrurile pe care le vedem pe pământul ăsta, a adus familia în existență.
Asta este prima voastră lucrare, prima voastră slujire, familia. Și acolo trebuie să ne investesc timpul. Că degeaba mă duc până la marginile lumii și eu sunt mare predicator și aduc pe oameni la Hristos dacă familia mea aici este stricată. Dacă copiii nu calcă așa cum ar trebui să calce, atunci eu trebuie să las totul și să spun prima mea slujire, prima mea lucrare este familia. De aici trebuie să-mi declar, să-mi dedic rectific tot timpul meu. Dar nu e mai important decât relația cu Domnul Iisus Hristos. O prioritate în viața noastră, știți de ce? Pentru că nu familia mă mântuiește, Iisus Hristos mă mântuiește. Nu biserica mă mântuiește, Iisus Hristos mă mântuiește. Eu vin la biserică, slujesc în casa Domnului și bine să facem lucrul ăsta toți. În casa Domnului să-L slujim pe El și să căutăm casa Domnului. Să căutăm să fim plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Dar nu biserica mă mântuiește. La biserică eu vin să-L descoper pe Dumnezeu. Vin să am părtășie cu Dumnezeu, să am părtășie cu frații. Pentru că Dumnezeu a pus Duhul acesta al unității, al părtășiei în noi. Și creștem împreună, că așa a ales Dumnezeu să ne ajute și să ne modeleze. Pe Adam, rectific, l-a creat singur. Și a văzut că nu poate să fie singur, avea nevoie de un ajutor, avea nevoie de o părtășie. Dumnezeu ne-a creat cu gândul acesta al părtășiei, să ne dezvoltăm în comunitate. Și e foarte importantă comunitatea, dar nu comunitatea ne mântuiește. Iisus Hristos ne mântuiește. De aceea, orice lucru intervine în relația noastră cu Iisus Hristos, poate să ne strice relația. Materialismul, dacă este cu un exces în lucrurile sau spre lucrurile materiale, ne va strica relația. Iisus Hristos a vorbit despre bani. În Noul Testament, în umblarea Lui de 33 de ani și jumătate, mai cu seamă 3 ani și jumătate de slujire, în umblarea Lui pe pământ a vorbit despre bani mai mult decât despre orice alt subiect. A predicat și a adus pilde despre bani mai mult decât despre orice alt subiect, mai mult decât despre veșnicie, despre dragoste, despre păcat, despre ce vreți dumneavoastră. A vorbit Domnul Iisus Hristos mai mult despre bani. De ce? De ce credem asta? Pentru că știa că cu asta urmează să ne confruntăm. Domnul Iisus Hristos niciodată n-a condamnat bani. Chiar și în cuvântul acesta, în pilda aceasta, la versetul 15, auziți ce condamnă Domnul Iisus. Nu banii, că noi avem vorba asta în România, că banul e ochiul dracului. Eu nu cred. Banul nu e ochiul dracului. Ascultați care este problema. Vedeți și păziți-vă de orice fel de lăcomie de bani. Căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. Nu banul este problema, ci modul în care gestionezi banul este problema. Modul în care administrezi banul este problema. Când știu că intră banul în familie, noi care suntem una, pe nu face, de multe ori folosim, că nu trebuie să știe stânga ce face dreapta. Nu vorba despre asta, nu. Când suntem una în familie, trebuie să știe stânga ce face dreapta. Că banul care a intrat în casă este banul unității, banul familiei. Și atunci când eu vreau să scot un ban din casă, eu mă consult cu soția, uite ce zici. Uite, Dumnezeu mi-a vorbit asta. Am așa o libertate din partea Duhului să dau un ban acolo, sau să îmi iau cu tare mașină, sau să fac cu tare lucru. Tu ce zici, dragă? Sau tu ce zici, dragule? Trebuie administrați banii în familie. Dar e foarte important să înțelegem care este problema. Nu banul este problema, ci modul în care administrezi banul este problema. În societatea în care noi trăim, a avea, a poseda de toate, este ceva normal, ceva la modă. Trebuie să ai, trebuie să îți dezvolți cercul în jurul dumitale, în jurul tău. Problema se pune și întrebarea se pune, dar de ce să am? De ce să am? Asta este problema. Vreau să am cu tare lucru, vreau să am casa cu tare, vreau să am mașina cu tare, dar de ce vrei să o ai? E foarte important să te întrebi asta, tu care ești un om credincios, un copil al lui Dumnezeu, când îți propui să ai, de ce vrei să ai cu tare lucru? Dacă vrei să nu cazi în tentația materialismului, tu trebuie să fii sigur că vrei să ai, nu pentru a demonstra că poți. Vrei să ai, nu pentru a demonstra celuilalt că tu ești capabil, nu pentru a te mândri că tu ai ajuns să ai o casă frumoasă sau o mașină tare. Eu nu vreau să am pentru a demonstra celuilalt. Nu vreau să am ca să îmi demonstrez mie că sunt capabil. Că Biblia spune despre noi că suntem ca praful din pe cumpăna fântânii. Și suntem acolo până când? Până când suflă puțin vântul. Și astăzi este praful și mâine vezi că nu mai este. Și așa Biblia spune că suntem noi. Spune că suntem ca roa care apare dimineață
pe iarbă. Și când stă rău acolo? Până răsare soarele pe care l-a creat Dumnezeu. Și apoi nu mai este rău, pentru că s-a uscat. Și Biblia spune despre noi că așa suntem. Așa că, care trebuie să fie atitudinea mea cu privire la lucrul acesta? De ce să am? Ca să nu cad în tentația materialistă. Am nu pentru a impresiona. Vreau să am nu pentru a demonstra. Vreau să am pentru a binecuvânta în jurul meu. Așa face un om corect. Așa face un om credincios. Motivele pentru care Iisus Hristos aduce această pildă este pentru a demonstra că noi, fiecare dintre noi, nu suntem stăpâni pe viața noastră. Eu nu sunt stăpân pe viața mea, frați și surori. Dumnezeu nu este stăpân pe viața ta. Nu trebuie să ne facem țeluri pe pământul acesta din a strânge. Țeluri de înălțime. Știți de ce? Exact ceea ce spuneam. Pentru că azi suntem și mâine nu mai suntem. Ca și copii ai lui Dumnezeu, noi trebuie să înțelegem. Pe pământul acesta, noi nu suntem moștenitori. Aici noi suntem chiriași. Pe pământul acesta nu vom fi veșnici. Noi vorbim de un pământ nou și un cer nou. Mintea noastră, inima noastră trebuie să fie întotdeauna legată de aceasta. Măi, vine veșnicia, vine eternitatea. Eu sunt aici pentru o vreme și Biblia spune 70, cei mai tare 80 de ani. Și timpul zboară așa de repede. Noi trebuie să avem întotdeauna în mintea noastră concepția asta. Vine momentul când voi pleca. Vine timpul când voi pleca de pe lumea aceasta. Ce am făcut? Cum am trăit? Ce am făcut cu ceea ce Dumnezeu ne-a îngăduit să am? Țelul nostru nu trebuie să fie legat de lucrurile materiale. Pentru că într-o zi toate le vom lăsa aici. Încă o dată spun. Avem noi o cântare care spune: aici eu sunt numai călător. În cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo noi moștenim. Aici suntem călători, aici suntem chiriași, chiar dacă spune, uite, mi-a ieșit CF-ul, am casa mea, am nu știu, n-ai nimic. Chiar dacă spune, da, ai pământul pe care mi l-am cumpărat de la cutare și nu ai nimic. Nici măcar a primăriei nu. Pentru că totul într-o zi va pierde, va arde. Noi trebuie să trăim cu conștiința aceasta. Așa cum am spus cele două aspecte. Cum realizezi dacă sunt sau nu materialist? Ești materialist dacă, așa cum am zis deja, și merg pe punctul al doilea, te gândești mai mult la împărăția ta decât la împărăția lui Dumnezeu. Te gândești mai mult la ceea ce trebuie să faci tu, la ceea ce vrei să ai tu. Versetul 14 spune Domnul Iisus omului care s-a ridicat: omule, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Ei, mintea noastră poate călători, așa cum am spus, în multe direcții, dar trebuie să fim atenți. Și trebuie fiecare dintre noi să spunem: ok, până aici, de aici încolo este decizia mea, este alegerea mea. Eu spun până unde are voie să meargă, eu dictez până unde se meargă. Al doilea aspect, când te gândești la tine, iar la alții nu, ești un materialist. Când te gândești la tine, iar la alții nu te gândești. Ascultați ce spunea Domnul Iisus Hristos, versetul 17, 18, 19, de bogatul la care a venit țară. Ascultați ce spunea despre el. El se gândea în sine și zicea: ce voi face? Fiindcă nu mai am loc unde să-mi strâng rodurile. Iată, a zis el. Iată ce voi face. Îmi voi mări, îmi voi strica denarele, depozitele și voi zidi unele mai mari. Acolo voi strânge toate rodurile și toate bunătățile mele și voi zice sufletului meu: suflete, ai multe bunătăți strânse, pentru mulți ani, odihnește-te, mănâncă, bea și veselește-te. Adică, uite, am atâta de mult că nu știu ce să mai fac cu ele. Hai să văd ce pot să mai construiesc ca să pot să le depozitez mai bine. Ești un materialist, dacă așa gândești. Dacă Dumnezeu ți-a dat și spui: măi, eu consum atât de mult încât nu mai am ce să fac cu ceea ce, adică consum mult, dar îmi rămâne totuși. Hai să vedem ce depozit să mai deschid. Hai să vedem în ce bancă să mai pun bani. Hai să vedem ce investiție să mai fac. Hai să vedem că n-am numai 3 apartamente. Hai să vedem al 4-lea unde să-l iau. Și te trezești că te gândești la tine și la alții nu te gândești. Ăsta este un materialist. Ăsta este un materialist. Într-o zi, un agricultor a venit la nobilul său. Știți că mai de mult erau cu iobaci, cu nobili. Într-o zi, agricultorul care lucra pământul nobilului a venit la nobil și i-a spus: auzi, vreau să văd și eu averea aia. Nobilul avea o cameră plină cu bogății, plină cu tot felul de lucruri strânse. Și vreau să văd și eu camera aia cu bogății ale tale. Și n-ai cum să vezi, nu te las să o vezi. Trebuie să dai un shilling ca să vezi bogăția. Și omul a venit a doua zi, a luat un shilling și a spus: uite, îți dau un shilling, lasă-mă să-ți văd bogăția, camera aia cu bogății.
A deschis ăsta camera, s-a uitat, a spus extraordinar, spunea omul care lucra pământului. Acum sunt și eu la fel de bogat ca și tine. Și ăsta s-a surprins, și a spus, cum adică ești la fel de bogat, că tu n-ai nimic? Mi-a spus, eu sunt la fel de bogat, că tu faci ceea ce am făcut eu. În fiecare zi deschizi camera asta și te uiți la ea. Niciodată n-am văzut să dai în stânga și în dreapta sau să folosești bogățiile astea. Tu nu mai le aduni. Acum sunt și eu la fel de bogat ca tine. Le-am văzut și eu pe lucrurile pe care ți le-ai adunat. Și așa este de multe ori. Așa este de multe ori și asta este realitatea. Vedeți, există o specie de maimuțe în Africa, mai multe specii de maimuțe, dar există o specie de maimuțe în Africa pe care vânătorii o prind de vie. De ce? Și este o tehnică extraordinară. Iau câte un borcan și în borcan așează câte ceva de mâncare, ceva dulce de mâncare care știu ei că place maimuței respective. Și prind borcanul ăsta de ceva, astfel încât atunci când vine maimuța să nu se miște borcanul. Și maimuța vine, vede ceea ce este dulce acolo și își bagă mâna după bunătatea aia. Și atunci când vin vânătorii, spune că ei nu trebuie să faci nimic, pentru că atât de mult îi place ceea ce este în borcan, încât nu mai desface pumnul. Și își blochează mâna în borcan. Adică dacă așa desface mânuța aia lăbuța aia de maimuță, ar cădea înapoi ceea ce preferă ea și ar putea să scape. Dar este atât de avară în maimuțica asta, încât chiar și atunci când vine vânătorul, ea strânge acolo pumnul, nu cumva să lasă ceea ce o prins. Și o prinde vie. Asta se întâmplă, să știți, de multe ori. Tentația asta materialistă te prinde de viu și nu-ți dai seama. Îți bagi mâna și ți-ai băgat mâna și ai luat ceva și nici cum nu vrei să lași, pentru că ție-ți place ce ai. Ție-ți place lucrurile cu care ai ajuns să te confrunți, adică pe care ai ajuns să le vezi, să le experimentezi. Că în momentul în care ajungi să trăiești într-un anumit stil, ajunge eu să fie mulțumit și împlinit. Dar nu este o mulțumire duhovnicească sfântă, este o mulțumire pentru pământul acesta. John Wesley a fost lider mare al trezirii engleze. Un om care a trăit foarte smerit, foarte umil. Și el este omul care a spus că odată cu creșterea venitului, ceea ce ar trebui să crească nu este standardul de viață, ci standardul de dărnicie. Așa spunea John Wesley. Și așa a trăit. A ajuns la un moment dat să câștige 1500 de pounds pe lună. Omul acesta își oprea doar 30 de pounds, 30 de lire, cu care se descurca să trăiască și restul dăruia mai departe. Și a fost un lider al trezirii engleze. Nu știu ce vrei să realizezi în viața aceasta. Nu știu ce vrei să lași în urmă. Dar dacă te gândești să lași doar lucruri materiale în urmă, să știi că într-o zi astea toate vor fi distruse. A venit la contabilul, la John, contabilul lui Rockefeller. Rockefeller a fost un președinte american foarte bogat. Familia Rockefeller și astăzi este cunoscută ca printre cele mai bogate familii ale Americii. Și a venit un reporter la John, care a fost contabilul lui Rockefeller după ce acesta a murit. Și l-a întrebat, auzi John, spune-mi, cât avuție, câți bani a avut Rockefeller? Și a spus ăsta, uite ce a avut și așa mai departe. Dar spune-mi, totuși, într-un final, cât o lăsat? Cât o lăsat Rockefeller? Și s-a spus, știți cât o lăsat? Tot o lăsat. Tot o lăsat. Că nu a putut să ducă nimic cu el. Oricât de mult strângi, tot aici le lași pe toate. Tot aici le lași pe toate. Cum să te ferești de materialism? Este o alegere care se face prin credință bazată pe promisiunea lui Dumnezeu, a Domnului Iisus Hristos. Versetul 22. Ascultați ce spune Domnul Iisus Hristos. Iisus a zis acum ucenicilor săi, vă spun, nu vă îngrijorați cu privire la viața voastră, gândindu-vă cu ce veți mânca, nici cu privire la trupul vostru, gândindu-vă cu ce vă veți îmbrăca. Viața, spunea Domnul Iisus, este mai mult decât hrană și trupul mai mult decât îmbrăcămintea. Și apoi de exemple, păsările cerului, câinii de pe câmp, uitați-vă la ele. N-au nimic, nu strâng, nu se preocupă de ziua de mâine. Totuși, Dumnezeu care a creat toate lucrurile se îngrijește de ele. Nu cade niciuna din înaltul cerului fără ca Tatăl care l-a creat să știe lucrul acela. Uitați-vă la câinii de pe câmp, spunea Domnul Iisus Hristos. Nici măcar Solomon, în toată avuția și bogăția lui, n-a fost îmbrăcat așa de frumos, ca și câini de pe câmp. Și Dumnezeu cunoaște toate lucrurile acestea. Și apoi, cu atât mai mult pentru voi, care ați fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Cum să nu vă poarte Dumnezeu de grijă? Problema este că noi ne îngrijorăm. Și îngrijorarea, știți ce face? Despărțire, încă o dată, separare între om și Dumnezeu. Pentru că îngrijorarea diminuează autoritatea lui Dumnezeu în viața mea. Îngrijorări peste măsură.
Și apoi când mă îngrijorez, mă gândesc, ok, nu-i bine. Nu-i bine că mă îngrijorez, trebuie să am. În loc să mă gândesc, nu-i bine că mă îngrijorez, hai să mă duc la Biblie, hai să mă încurajez, hai să caut părtășia, hai să mă duc la rugăciune, hai să iau harfa, să cânt o cântare, ca să intru în părtășie cu Dumnezeu. Ajung să mă îngrijorez, pentru că nu am. Alții ajung să se îngrijoreze, pentru că au prea mult. Și se îngrijorează, măi, atât de mult am, că nu știu ce să mai fac. Ca pilda acestui bogat. Nu știu ce să mai fac. Aud pe oameni în România, măi, nu știu ce să mai investesc. Că băncile merg tot mai prost, nu mai aduc niciun profit. În ce să mai investesc? Nu știu, că nu-i sigur. Că au anunțat ăștia din New York iară, de la bursă, că bancherii au anunțat că în 2017 la final se anunță o nouă criză. Și în urmă cu 10 ani am experimentat una și au anunțat iarăși bancherii că va intra într-o criză. Chiar sunt lucrurile destul de atipice. Și ăștia sunt stresați acum. Nu, ce să mai investesc? Ce să mai fac? Că nu pot să-mi țin banii la saltea, că te pradă hoții. Nu pot să-mi țin banii la bancă, că te mergi și scoți acum în pierdere. Și oamenii sunt îngrijorați. Și Biblia vine și spune, și Domnul Iisus Hristos spunea, nu dacă o să îngrijorezi. Este prima lecție pe care trebuie să o învățăm. Nu dacă o să îngrijorezi. Lasă-L pe Dumnezeu să controleze viața. Lasă-L pe Dumnezeu să te binecuvinteze. Nu ai vrea să trăiești, să vezi mâna lui Dumnezeu. Noi de foarte multe ne rugăm, Doamne, vrem să vedem mâna Ta. Vrem să experimentăm autoritatea Ta. Vrem să experimentăm cum e să trăim prin credință și vorbim de trăirea prin credință. Dar cum să o experimentezi dacă tu îți chivernesești toate lucrurile? Dacă tu ai totul pregătit și știu, că peste 2 ani o să am slujba asta, în 3 ani o să câștig atâta, păi cum să trăiești prin credință? Că tu n-ai nevoie să trăiești prin credință. Că tu ești tot timpul preocupat de lucrurile de pe pământul acesta. În loc să fim preocupați de lucrurile din cer și să investim în cer. Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta. Apoi, investește în ceea ce rămâne veșnic. Este cuvântul Domnului Iisus Hristos, din versetul 31, 32. Ascultați, cum putem să investim în cer? Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Ascultați încă o dată. Căutați mai întâi, nu împărăția noastră, e împărăția lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta. Toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra, vorbind despre ceea ce menționam înainte. Lucrurile acestea, care ne preocupă pe noi și căutăm să le avem, de multe ori ajungem să nu le avem. Dar dacă noi căutăm împărăția lui Dumnezeu, Biblia vine și ne spune, în măsura în care voi sunteți preocupați de împărăția lui Dumnezeu, cea care este în noi, prin nașterea din nou și cea care va veni în final, de plină, la venirea Domnului Iisus, dacă ne căutăm lucrurile acestea, să păstrăm ceea ce avem, relația cu Domnul Iisus, atunci, spunea cuvântul lui Dumnezeu, toate lucrurile astea alte vi se vor da pe deasupra, că Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze. Niciodată Dumnezeu nu a vrut să-și tragă mâna de peste noi, să ne lase să ne izbim de toate lucrurile. Niciodată Dumnezeu nu a vrut să ai copilul bolnav, sau să ți se strice mașina, sau nu știu ce lucruri și cheltuieli în exces care au venit peste dumneata. Dar le-a îngăduit pentru că au văzut că nu te preocupă împărăția. Și au zis, pentru că vreau să-L preocupe împărăția, vreau să-i dau un pic la picioare. Pentru că nu-L preocupă eternitatea, vreau să-i arăt că nu-i stăpân pe viața Lui. Și Dumnezeu a îngăduit în viața noastră, și a mea, și a dumitale anumite lucruri. Și Dumnezeu vine și spune, caută mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Și o să vezi cum celelalte lucruri le vei avea. Asta ne învață cuvântul Domnului. Vindeți ce aveți, dați milostenie. Faceți-vă rost de pungi care nu se învechesc, o comoară necesară, nu se învechește, în cerul, unde nu se apropie hoțul și unde nu roade molia. Deci unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Frați și surori, ceea ce trebuie să știi. Întotdeauna, inima noastră va fi acolo unde este comoara noastră. Acolo unde investim, acolo va fi inima noastră. Inima mea va fi acolo în locul în care eu aleg să investesc. Niciun om, spune Scriptura, nu poate să slujească la doi stăpâni. Dar niciun om nu poate să slujească la doi stăpâni. Eu am crezut că pot să fac lucrul acesta. Am avut o afacere, am avut, nu știu, ultima dată vreo 12 mașini. Și am crezut că pot să-L ventesc pe Dumnezeu, să-mi fac și împărăția aici, să slujesc și în împărăția Lui. Și eram ordinar. Slujeam cu tinerii, mergeam în sectorul nostru, avem vreo 18 biserici în sector. Și încercam să mă păcălesc singur, să cred că îmi rezolv eu partea mea și fac și slujire cu Dumnezeu. Până într-o zi în care Dumnezeu a venit și mi-a dat la picioare și a zis, Mircea, tu nu cauți împărăția cerului. Tu cauți să-ți faci împărăție și aici. Și mi-a dat Dumnezeu o mașină, după 6 luni mi-a luat o altă mașină, asigurările nu mi-a dat nimic, o daună de vreo 18.000 de euro și am zis, extraordinar, Doamne, ce mă fac? Și eram în slujire într-o biserică din sector.
Și la un moment dat îmi vine din spate un bilet. Și eram amărât, stăteam acolo, Doamne, cum să slujesc, că uite ce s-a întâmplat, că ce mă fac acum, că... Și vine un bilet din față și azi de lucru. Spune, Mircea, eu te-am chemat nu să câștigi bani în lumea asta, ci te-am chemat să câștigi suflete. Punct. Nesemnat, nimeni nu știa cu ce mă confund, n-am zis la nimeni, am zis că mi-e rușine să zic că mi-a furat iar o mașină și... Dintr-o dată m-am scuturat și am zis, extraordinar. Extraordinar. Măcar că de multe ori Dumnezeu mi-a arătat și mi-a demonstrat și m-a mai trimis față și mi-a spus, Mircea, nu asta e preocuparea. Nu cu asta trebuie să te ocupi. Nu de lumea materială, că e asta oricum. Toată lumea poate să se descurce. Poți și tu să faci dacă vrei. Dar nu te-am chemat să faci asta. Tu ești copilul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu te cheamă să slujești în lumea asta lucrurilor materiale, ci te cheamă să slujești celor din jurul dumitare, în jurul tău. Și atunci m-am înzdrăvenit și mi-a zis, Doamne, iartă-mă și ajută-mă să te slujesc pe tine. Și un proces. Eu am fost un materialist, eu de-aia predic și recunosc asta. Dar sunt un materialist care a fost vindecat. Și acum mă uit înspre cer și mulțumesc lui Dumnezeu că chiar dacă am lăsat totul deoparte, deja de vreo 3 ani nu mai fac niciun fel de afacere. Că am înțeles că Dumnezeu nu vrea să facă afaceri. Oportunități am și săptămâna asta, vreo 2 ori. Mircea, nu face mai, nu face mai. Parcă diavolul știe unde este ispita mare. Unul m-a sunat din Danemarca, uite Mircea, ce zici de afacere? Hai să facem toate, se pot. Parcă știe diavolul unde am fost sensibil și știe diavolul unde suntem sensibili fiecare dintre noi. Și aruncă și oferă așa posibilități. Și este tentant. Am spus, nu, eu știu ce am experimentat. Eu nu mai vreau să trăiesc ce am trăit. Eu nu mai vreau să mă sune vecinul Mircea, haideți să s-o aprins casă. Și eu eram în slujire, din Oltenia, să s-o aprins casă. Și 2 mașini mi-au ars acolo. Mi-au ars în depozit cu vreo 2 tiruri, aveam adunate acolo, de marfă. Și am zis, extraordinar. Ce mă fac? Eu trebuia să mă ridic la predică după o oră. Dumnezeu mi-a dat rău la picioare. Pentru că Dumnezeu, atunci când își pune în minte să te folosească, Dumnezeu te va duce până la sapă de lemn dacă trebuie. Dumnezeu vrea să-ți spună, tu nu trebuie să cauți materialist. Nu trebuie să cauți lucrurile acestea. Nu asta trebuie să pună stăpânire pe noi. Frați și surori, noi lucrăm, trebuie să facem lucrul ăsta. Trebuie să oferim un viitor bun copiilor noștri. Dar să nu cumva să pună lucrurile astea stăpânire pe noi. Nu cumva să credem că este binecuvântarea lui Dumnezeu cum am crezut eu. Am zis, cum să doar eu dau zeciuială și dau și dărnicie? Pe Dumnezeu e mulțumit că, vai, Doamne, ce face Mircea cu banii lui, mă ajută pe mine, care-s Dumnezeu. Ce impresie am avut eu? Că eu dacă dau, atunci Dumnezeu e împăcat și eu pot să fac și treaba mea, pot să-L și slujesc. Am crezut că îl pot prosti pe Dumnezeu, nu se poate. Eu așa am crezut, dar nu se poate. Și nu era sinceritatea din mine, ci era dorința, eul din mine care spunea, Mircea, poți și așa, dar poți și așa. Nu se poate, frate și surori. Ascultați-l pe unul care a fost pe acolo și știe. De multe ori am spus, fraților, nu se poate. Și păstor și afacerist, nu se poate. Nu se poate. Eu am fost acolo și știu cum se fac afacerile. Știu ce compromis trebuie să faci. Nu există. Ori slujești pe Dumnezeu cu inima ta, cu viața ta, ori ești în pastorație, ori ești în afaceri. Nu se poate, nu există. Că le mai putem împăca, e adevărat. Dar niciodată nu o să poți, așa cum zice Biblia, eu zic, Biblia. Ori îl slujești pe omul cu toată inima, ori îl slujești pe altul cu toată inima. Dar nu poți să fii așa împărțit. Ești așa căldicel și știm ce spune Duhul unei biserici din Apocalipsă. Nu ești nici cald, nici rece. Am să te vărzi din gura mea, pentru că ești căldicel. Și de 3 ani nu mai fac nicio afacere și slavă Domnului. Uite că se poate să trăim prin credință. Uite că n-am pus niciodată lipsă. Și pot să călătoresc și mă duc în Africa și în Asia și călătoresc și încă mai am bani din ceea ce am strâns și încă nu este problemă. Nu știu ce voi face când se va termina ceea ce am strâns. Dar știu că Dumnezeu mi-a promis că va fi lângă mine. Și mă duc bazat pe promisiunea lui Dumnezeu. Frate și soră, ancorează-ți viața în Dumnezeu. Este alegerea pe care dumneata, pe care tu trebuie să o faci. Dumnezeu îți spune în față, așa cum a pus poporul Israel când era în fața canalului și despărțea doar Iordanul. Și vine Moise, în Deuteronom, și după ce a repetat legea, noua generație a poporului Israel, spune cuvântul următor. Ți-am pus înainte viața și moartea. Binecuvântarea și blestemul. Și Moise vine și spune, din partea lui Dumnezeu, alege viața. Alege viața! Dar până la urmă, nu-i decizia mea. Nu-i decizia lui Dumnezeu, ci este decizia ta. Biblia vine și spune că noi suntem împreună lucrători cu Dumnezeu.
Dar dacă vrei să fii împreună lucrător cu El, este și o parte pe care tu trebuie să o ai. Tu trebuie să decizi. Mântuirea care este personală, tu ești cel care decizi. Viața pe care o trăiești, tu ești cel care decizi cum o trăiești. Este alegere pe care trebuie să o faci. Fă această alegere. Spune lui Dumnezeu, Doamne, eu vreau să-mi predau viața Ție. Eu vreau ca de astăzi înainte să te slujesc pe Tine. Doamne, eu vreau ca de astăzi înainte doar Tu să fii acela care rămâi cu binecuvântare în casa mea, în familia mea. Eu nu vreau să mai intervină nimic din lucrurile acestei lumi. Nu mai vreau să fiu preocupat de ele. Dumnezeu îți va purta de grijă. Dar este o trăire prin credință. E așa de greu. E așa de greu să vezi prin ochii minții. Așa de greu să vezi prin ochii spirituali. Așa de greu să vezi prin ochii pe care Dumnezeu i-a avut în Sfânta Scriptură când a scris-o, sub inspirația Duhului Sfânt prin oamenii pe care au scris-o. Așa de greu. Și mult mai ușor este să vezi ceea ce se vede cu ochii ăștia carnali. Astea se văd. Și astea vrei să le prinzi. Dar ochii spirituali vin și îi spun, nu faci asta. Trăiește prin credință. Și Dumnezeu te va binecuvânta. Dumnezeu te va binecuvânta. Aș vrea să plecăm din locul acesta și să avem această certitudine. Doamne, nu mai vrem să facem ce am făcut. Doamne, vrem să facem ceea ce trebuie. Doamne, dacă Tu ești aici, în rugăciunea finală spune asta. Tu vezi că eu nu sunt capabil. Eu nu am fost capabil. Eu măcar că de multe ori am știut că nu fac ceea ce este bine și Dumnezeu nu m-a chemat la asta, de multe ori n-am fost capabil. Și am zis, dar nu pot. Și întotdeauna puneam pe alții, dar ce să fac eu ăla? Eu sponsorizez și pe cutare, eu am familie, eu am copii, așa mai departe. Doamne, ce fac? Cum? Eu sunt bărbat în casă, eu cap, eu sunt preot în familie. Doamne, cum? Mă scuzam eu pe mine. Nu căuta să te scuze înainte de Dumnezeu. Dumnezeu știe așa de bine unde ești și ce faci. Dumnezeu te cunoaște așa de bine, știe și acum ce gândești. Știe și acum când vorbești și te gândești, nu, dar cum se fac? Uite, asta, e asta. Dumnezeu știe lucrurile astea. Ne cunoaște atât de bine. Trebuie să fie un proces în care să decizi, Doamne, asta vreau, dăm putere. Și mergi înainte așa. Mergi înainte așa, dar să fii sigur că rămâi în voia lui Dumnezeu. Haideți să stăm ridicați cu picioare. Vreau să avem și împărtășire astăzi cu trupul și sângele Domnului, având aici lucrurile acestea într-un mod simbol. Și aș vrea să mergem înainte lui Dumnezeu într-o rugăciune de mulțumire. Să spunem, Doamne, îți mulțumim că ai fost cu noi. Îți mulțumim că Tu, Doamne, ne vorbești și ne conștientizezi de anumite lucruri. Acum, Doamne, vreau să stăm înaintea Ta și să spunem, Doamne, iartă-ne pentru că de multe ori am trăit cum am vrut noi, nefiind sensibili la ceea ce Duhul Tău cel Sfânt vrea să ne spună și să facem. Și așa să intrăm înaintea lui Dumnezeu cu această rugăciune de iertare. Mai ales că urmează să ne și împărtășim unii cu alții din trupul și sângele Domnului Iisus Hristos. Să stăm înaintea lui Dumnezeu și să ne cerem iertare. Să ne plecăm capetele și ființele noastre și să spunem, Doamne, recunoaștem că suntem goi, recunoaștem că suntem slabi, recunoaștem că suntem deficitari în atât de multe subiecte din lumea aceasta, atât de departe de multe ori ne simțim de Tine. Doamne, de multe ori, Doamne, am vrut să avem părtășie și n-am mai simțit nimic în inima noastră. Doamne, suntem aici și am vrut să ne bucurăm, dar suntem prea încărcați de poveri. Așa în această rugăciune să mergem la crucea Domnului Iisus Hristos. Să ducem poverele noastre la cruce și să spunem, Doamne, aruncăm, pentru că așa ne învață Iisus Hristos. Aruncați asupra Lui toate împovărările, toate păcatele, toate necazurile și nevoile noastre. Pentru că vrem să fim liberi. Că atunci când vom întinde mâna în tavă, când ne vom împărtăși, să putem să avem această satisfacție, această liniște, această siguranță. Doamne, eu mă împărtășesc cu Tine și știu, sunt sigur că va fi ziua când voi fi și eu acolo la masă, la Avram, cu Isaac, cu Iacov, cu Tine. Și îl vom lua nouă, așa ne spune Scriptura, în Împărăția lui Dumnezeu. Pentru asta trebuie să ne curățim și să o facem prin rugăciune. O rugăciune de iertare. O rugăciune în care să venim și să spunem, Doamne, dă-ne putere și autoritate de acum înainte, să trăim pentru Tine și nu pentru lumea aceasta. Că lumea asta va trece într-o zi, dar niciodată. Cuvântul lui Dumnezeu nu va trece. Împărăția lui Dumnezeu a venit și urmează să vină într-o stare plenară. Și noi suntem parte din împărăție. Să nu ne pierdem în lumea asta. Să nu ne pierdem în lucrurile materiale. Să nu ne pierdem în păcatele noastre. Ci să le aruncăm asupra Domnului. Haideți să facem lucrul ăsta în rugăciune. Și apoi intrăm într-o cântare. Apoi și Danea va veni și va lăuda pe Domnul cu o cântare. Și vom trece la actul de împărtășire. Dar haideți acum să facem această rugăciune.